seara asta. Haideți, fraților, să punem una peste alta. Da, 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 să punem una peste alta. Să luăm ce-a fost la șmecherie. Da, da, să văd ce parte vine mie. Totul până la ultimul ban. Da, da, să împărțim în mod egal. Noi suntem cei mai buni, avem cea mai tare brigadă. Super buni, nimeni nu poate să ne întreagă. Nimeni nu ne face față, cu noi nu au nicio șansă. Noi suntem cei mai buni, avem cea mai tare brigadă. Super buni, nimeni nu poate să ne întreagă. Nimeni nu ne face față, cu noi nu au nicio șansă. Haideți, fraților, ca să ne întărim brigada. Da, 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 ca să ne